Știi mașina aia care pare că le face pe toate? Ei bine, Golf acesta este genul acela. Este un Golf 7 din 2015 cu motorizare de 2 litri diesel de 150 de cai putere și o cutie automată DSG. Dacă tot e perioada concediilor, tu doar alegi destinația, iar el te duce în siguranță. Are touchscreen, navigație color, cameră marșarier și pilot automat. Și climatizare pe 2 zone. Adică dotări pe care chiar le folosești zilnic. Și acum partea mea preferată, scaune Ergo Active cu masaj. Fin break, încape cam tot ce ai nevoie, bagaje, cumpărături sau cărucioare. Și partea care interesează pe mulți poate fi a ta, cu rată începând de la 213 euro, fără avans și cu aprobare rapidă.